Hei, salut! Vă întrebați de ce nu mai postează Florin Trex 3? Deoarece s-a lăsat de YouTube omul. Dacă nu-mi vedeți fața, îmi pun așa, să mă vedeți. Mai bine așa. Și ce mă sprijini. Da. Dacă vedeți că am pus geamul. Florin, pot să zic, Matei s-a lăsat de YouTube. Deoarece să vă spun și adevărul. Adică ieri, după ce am filmat, după ce s-a dus acasă, chiar văd efectiv telefonul, adresa de e-mail nu o știe deloc. Au zis că nu mai se apucă, mi-l lasă mie și au zis, Sărina, postează. Postezi ce vrei. Canalul lor pentru Wi-Fi adrese am eu să caut și da, trebuie să pun la Drăgăcescu 3.2.0 în poză la canalul ăla nu-i pun nicio poză, las așa cu flow. Efectiv l-a pierdut. Că i-am zis, bă nene, am eu adresa ta de e-mail și pot să-ți orez pot să-ți o pun înapoi. Că mi-au zis, Sorine, nu știu parola, nu știu deloc. Și am căutat și nu i-a mers. Și am tremurat mâna că e prin baie. Da, baies. Da. Mi-am pus și ușa. Yay! Dă nouă. Da, abonații de pe canalul ăla. Nu văd de abonați, n-aveți după ce. Acum cine scrie acum în comentarii, Sorine, tu faci mai mulți bani. Cu atâția abonați, 13 abonați, când m-am uitat la primul episod când a zis, au făcut 17 vizionari. Da, au făcut 17 vizionari. Și al doilea au făcut 12. Cine dracu merge mai bine canalul ăla decât al meu? Îmi scrieți și voi în comentarii, merge mai bine canalul ăla decât al meu? Nu o să mai vă pun eu fața, o să vină atât așa negru. Da, dacă vreți ziceți că vă postez și pe canalul Drăgăcescu Trex 2.0 și pe acel canal. La toate 3 adresele postez acest video. Hai că vă las, că trebuie să mă spăl pe dinți. Da, serios. Mă spăl pe dinți. Da. Hai, pup, salut. Eu am fost Trex, ne vedem data viitoare. Nu vă gândiți că fac mai mulți bani. Nu fac. Cu un dolar în plus, îmi găia $5? Nu fac mai mult. Eu am fost Trex.